Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fii în voia Ta, Doamne Dumnezeule, fă într-așa mod că în postul acesta mare să nu fac păcate, mai cum să nu faci, aute mă, aute, cum să nu faci păcate, Doamne? Doamne, abține-mă să nu mă gândesc la lucruri negative, nu cum să nu te gândești la lucruri negative când șede teta asta în fața mea, Doamne. Cu ce îngrijită viața asta? În stânga mea șede ceva rotunjel frumușel drăgălaș și în dreapta șede ceva elegant. Scurtișor, negrușor. Doamne, frânt așa mod că aceste sărbători să treacă cu bine, să ajung la Crăciun și măcar până la Crăciun să mă abțin, să nu fac vom păcat, Doamne. Dianușca, Dianușca. Chiar m-a binecuvântat Dumnezeu când m-am născut în grad, am numai fetiță. În casă, tot așa, numai fetiță. Și fetițele astea nu pot să îmbrace în fustele lui bunică, mai, se îmbracă ca așa în halul ăsta și spun înainte mea și tai tort. Când era muncă de tortă, care tort, că nu-i mai trebuie nimic în viață. Am să stau pe scaunul ăsta măcar până în 2026. Da, statul acuz nu mănânc tort. Pe data de 7 decembrie a fost ziua lui Diana, pe data de 17 decembrie a fost ziua la Nuța. La masă au fost două torturi, unul. Vai, ce găstoșenie! Anuți că mi-a tălcăloșul meu? Cineva în comentarii a întrebat dacă mama mea om, e Anuța. Nu, Anuța e mătușa mea om și Diana tot e mătușa mea om. Mai avem mama om, dar el nu încape în telefonul, nu încape, măi, că aș vrea să vă arăt, dar nu încape. Cu Doamne ajută, vă arăt în luna ianuarie, dacă e totul bine și e prinde la curaj și arăte nasucul în videourile mele. Ei, ia ca, vedeți? Mama omul a așteptat că nu te stai tort, te feri la fiecare și tot ce-o rămas se duce încolo spre ușă, spre geam. Gata, acuși rămânem fără iară tort. Și să zic cineva că nu mă crede că mama om tărâit atacuș. El e că să ducă acasă la socorățenii general aici, că n-avem o stămână și mâncat după asta. Uf, păcatele mele.